Dragii mei prieteni, sunt foarte bucuroasă să fiu în această seară la Bistrița și vreau să vă mulțumesc că v-ați rupt din timpul vostru. Sunt Mihaela Vlad, am 56 de ani, sunt bancher, iar în acest an rotarian sunt guvernatorul Districtului 2241 România și Republica Moldova. Așa cum a spus Sorin, am venit însoțită de echipa mea apropiată, dar aș vrea să vă spun că mai am un om foarte apropiat care mă însoțește în acest drum magic și acesta este Vasile, soțul meu de 37 de ani, care este membru la ECLA Global Peace and Leadership și cu care avem împreună doi copii magici, unul de 36 de ani, 37 de ani, unul de 29 de ani. Așa, ca să trecem mai departe, v-am spus, avem împreună doi copii. Unul construiește drumuri, poduri, căi ferate. Probabil că mai sunt și poduri și drumuri în județul Bistrița, Cluj, Maramureș, care au fost proiectate de el. Iar cel mic, de 29 de ani, este cel mai tânăr membru al Rotary Club Nischiuna, statul New York. Și de ce este cel mai tânăr? Pentru că, rotaractian fiind, n-a găsit niciun club rotaract în America, în zona în care s-a dus. Pentru că, din nefericire, mișcarea tânără din Rotary la nivelul de Statele Unite, de țările din vestul Europei, este mai puțin dezvoltată. Ok. Avem o călătorie magică anul ăsta. Tema de magia Rotary este o temă extraordinară și cred că ni se potrivește tuturor, pentru că tot ce facem noi în cluburile noastre sunt lucruri extraordinare pe care le facem. Când am fost la Orlando, la ultima parte a pregătirii pentru guvernator, am fost acolo foarte mulți oameni, ne-am întâlnit toți guvernatorii din toată lumea, tot leadership-ul Rotary Internațional și președinta Rotary Internațional ne-a spus de ce a ales această temă. Și povestea că tema a venit de la o magie, magia de a filtra o apă, de a obține apă potabilă într-o localitate din Africa. Dar cred că, până la urmă, magie este rezultatul fiecărui proiect pe care noi îl facem. La nivel de Rotary Internațional se discută despre foarte multe lucruri. Ceea ce ni s-a spus și cu ceea ce a început strategia în ultimii ani și va continua, se vorbește foarte mult despre schimbare. Dar schimbarea nu ca ceva rău, nu schimbarea radicală. Rămânând la valorile de bază a Rotary, cred că trebuie să venim în zilele noastre. Lumea se schimbă foarte rapid. Noi trebuie să ne schimbăm și noi, ca să putem să fim în rândul lumii, ca să putem să răspundem nevoilor comunității. Și cred că schimbarea n-ar trebui să ne sperie. Este uman să fim speriați de câte ori cineva ne scoate din starea de confort. Dar de multe ori trebuie să luăm taurul de coarne, să ne uităm în jurul nostru, să vedem dacă unii n-ar fi avut curaj să schimbe ceva, poate n-am fi avut telefonul mobil, poate n-am fi avut ecran LED, n-am fi avut multe lucruri care le avem. Cineva a schimbat ceva cândva, a avut curaj să o facă. Schimbările nu trebuie să ne sperie, iar schimbările nu trebuie să fie radicale. Lucrurile care merg bine, schimbarea lor nu trebuie să aibă loc. Poate să fie schimbări de nuanțe, poate să fie schimbări de abordare a lucrurilor, dar schimbarea nu înseamnă neapărat că trebuie să schimbăm, gata, venim și schimbăm tot. Și la nivel de district există, și probabil că ați observat în ultimii ani, un drum către o schimbare, către modernizare.
către a încerca noi canale de comunicare, comunicare cu voi, comunicare cu comunitatea. Deci schimbarea nu este ceva rău. O altă prioritate absolută la Rotary, și aia este prioritatea 1, 2, 3, 4, 5, primele locuri ca prioritate, este membership-ul. Se dorește o creștere a membership-ului. Noi suntem în România aproape 3800 de rotarieni. Din punctul meu de vedere, membership-ul trebuie făcut în continuare, dar în opinia mea personală, cred că ar trebui să nu se facă cu orice preț. Cred că ar trebui să fim foarte atenți la calitatea membrilor pe care ne dorim să-i aducem alături de noi. Dar membership-ul nu este doar despre a aduce membrii noi, ci și de a păstra membrii existenți. Și atunci mă întorc în club, în clubul Rotary. Pentru că Rotary se face aici, în cluburi, de către membri. Prietenia este fundamentul mișcării Rotary și cred că valoarea de bază care ne unește. Dar ca să fim prieteni, trebuie să fim toleranți, trebuie să știm să ne ascultăm unii pe alții, trebuie să avem poate mai puține orgolii, poate că ar trebui să comunicăm mai bine unii cu alții, să ne înțelegem unii cu alții, să fim mai puțin agresivi atunci când nu ne place opinia altcuiva. Cred că ar trebui să fim mai buni. Și atunci revin la ce am scris în scrisoarea lunii august, o întrebare pe care cu toții ar trebui să ne-o punem, măcar din când în când. De ce sunt eu aici? De ce sunt membru Rotary? De ce sunt membru a acestui club? Ce caut eu aici? Eu vreau să vă spun că mă duc cu multă bucurie la întâlnirile clubului meu. 6 ani am fost și nu ne mai dădeam duși de acolo, pentru că dincolo de proiectele pe care le facem, de planurile pentru aceste proiecte, de fundraising și orice, mă duc într-un club de prieteni. Am aderat la această mișcare în primul rând pentru prietenia pe care o găsesc. Pentru că la fiecare eveniment la care am participat, am plecat cu un prieten nou. Poate l-am cunoscut pe Ovidiu, poate l-am cunoscut pe Vasile, poate l-am cunoscut pe Sorin. Sorin a ajuns asistent guvernator pentru că, într-o discuție la Ateneu, la sfârșitul institutului, mi-a plăcut cum a pus problema. Mi-a plăcut cum a... și a fost o chestie spontană de a-l coopta în echipa mea. Întorcându-mă la club, cred că dacă comunicați mai mult între voi, lucrurile pot fi mult mai bune. Experiența vieții de club trebuie să fie mai frumoasă. Dacă vorbim de comunicare, este importantă și comunicarea cluburilor cu comunitatea. Comunitatea este foarte importantă, pentru că noi servim mai presus de sine comunitatea. Noi suntem parte a comunității și trebuie să arătăm comunității cine suntem și ce facem. Pe de altă parte, comunicarea cu comunitatea ne oferă și posibilitatea de a afla nevoile ei și a răspunde punctual acestor nevoi. Noi suntem o organizație cu niște resurse limitate. Dincolo de resursele pe care noi le oferim prin timpul nostru, prin participarea noastră la proiecte, noi trebuie să atragem și resurse din comunitate. Dacă noi arătăm comunității cine suntem, implicăm comunitatea în proiecte, prin participarea oamenilor la proiectele noastre, prin implicarea societății civile, altor ONG-uri în proiectele noastre,
Prin colaborarea cu autoritățile locale, cred că ne creștem vizibilitatea, ne putem crește impactul proiectelor. Noi trebuie să fim o organizație de încredere. Să fim de încredere și transparenți către beneficiarii noștri. Este foarte important. Iar ca urmare a acestor lucruri pot să vină oameni ca și membrii noi, da? Pentru că, wow, cine sunt ăștia? Wow, ce lucruri frumoase fac! Vreau și eu să fac parte din povestea asta. Este importantă și comunicarea între cluburi, mai ales cluburile din aceeași zonă sau din același oraș. Pentru că lumea nu știe de Bistrița sau Bistrița Nosa, că sunt două cluburi sau de Năsău, da? Știe de obicei de Rotary. Este un eveniment Rotary la care mă duc, este promenada inimilor la care mă duc, este un eveniment Rotary. Și atunci, cred că în diversitatea noastră, care este foarte bună, trebuie să avem o imagine unitară, trebuie să colaborăm, să participăm unii la alții la proiecte, să le promovăm, pentru că până la urmă, exact cum am spus mai devreme, este vorba de Rotary și de brandul Rotary, care este unul din brandurile cele mai de încredere din lume. O provocare, v-aș lansa o provocare și mă refer aici la cluburile din județ. Găsiți un proiect comun. Găsiți un proiect comun pe care să reușiți să îl faceți. Implicați tânăra generație, că dacă vorbim de comunicare între cluburi, voi aveți și Rotaract, aveți și Interact. Ați fi surprinși de energia care vine din zona de tinerețe, pentru că sunt foarte creativi, au foarte multă energie și sunt dornici și ei să ajute comunitatea. Noi trebuie să fim pentru Rotaract și Interact surse de inspirație, modele de viață, dar și ei pot să ne inspire pe noi, au niște idei de proiecte extraordinare și cred că merită să le acordați atenția, să-i sprijiniți ori de câte ori este nevoie. Am și creat niște comitete care să ne aducă puțin mai în zilele noastre, inovare și digitalizare. Echipa de imagine publică a cooptat inclusiv membrii din Rotaract. Mai avem membri din Rotaract pe anumite poziții în district, nu la nivel de CER, dar la nivel de echipă, în anumite comitete de leadership și de membership, tocmai în ideea în care trebuie să lucrăm împreună. De câțiva ani, Rotaract, prietenii de la Rotaract sunt pe poziție de egalitate cu noi, la nivel de Rotary Internațional. Deci districtul este suport pentru voi și aș vrea să facem echipă împreună și mi-aș dori să știm de la voi ce vă doriți să se întâmple mai bine. La nivel de district facem multe evenimente. Tocmai s-a terminat duminică seminarul Fundației Rotary și de management al granturilor. Sorin ați fost prezenți, sper să văd și Global Grant, proiect deschis de voi. Vreau să vă spun că în acest an rotarian avem $110.000 în District Designated Funds din DDF-uri. Practic, dacă mai punem încă 80% cu cât vine Fundația Rotary, avem aproape $200.000 care trebuie dați în proiecte care să fie în cele 7 ani de focus Rotary. Așa că îndrăzniți să scrieți proiecte, îndrăzniți să colaborați între voi, dacă găsiți un proiect care poate să răspundă nevoilor comunității din Bistrița și împrejurimi. Deci sunt bani. La acest seminar s-a vorbit despre fundraising și s-a vorbit foarte mult și despre partea asta fiscală, contabilă, despre lucruri care țin de organizarea efectivă a lucrurilor în trup din acest punct de vedere. Eu am și o dezamăgire vis-a-vis de acest weekend. Mi-am și manifestat-o de altfel în mod public și se referă la adunarea generală care a avut loc și este foarte, foarte trist
că mai puțin de jumătate din membrii districtului au ales, conștient sau nu, să nu participe la adunarea generală. Deci, acum, cu tot cu mandate, am avut 73 de cluburi care și-au exprimat votul în AGA. Adunarea generală a districtului este Parlamentul, este forul legislativ. În adunarea generală se discută situațiile financiare, se discută votarea unui board, cum am avut situația de față, modificări de statut, orice altceva. Este foarte trist ca din 150 de cluburi să-și exprime votul 73. Este ca și în politică. Nu participi la vot, nu ai dreptul să te plângi. Eu cred că ar trebui să fim mai conștienți în cluburi de drepturile și obligațiile pe care le avem ca și membrii ai districtului, pentru că cuvântul nostru și votul nostru contează. Poate să fie abținere, poate să fie pentru, poate să fie împotrivă. Este important să participăm la procesul de decizie. Este foarte interesant atunci când este o adunare generală, vorbim de jumătate participare. Când se votează guvernatorul, care este un trecător, conducător executiv al acestui district, votează 90% din oameni și există o emulație întreagă ca să se voteze. Eu sunt guvernator 12 luni. Ceea ce se votează la AGA, dacă e vorba de statut sau de altceva, rămâne. Ca să mă duc și într-o zonă mai pozitivă, așa, aș vrea să profit de această împrejurare și să vă invit luna viitoare la Iași, la seminarul de membership și de leadership, care va fi urmat de o petrecere pe tema interbelică. Eu am zis că este balul unirii, pentru că va fi în noaptea de 30 noiembrie spre 1 decembrie. De ce vă invit la un seminar? Pentru că districtul, prin aceste seminarii care le organizează, practic își dorește să contribuie și la dezvoltarea noastră personală. Toți suntem lideri în domeniile noastre de activitate, dar așa cum sunt tot felul de conferințe, ceea ce ne dorim noi prin aceste seminarii este să creștem leadership-ul nostru a fiecăruia. Eu am creat, să zic, un fel de obicei de a chema niște speaker la evenimentele districtului și o să avem și un speaker, vorbesc aici de Gelu Duminică, care va vorbi despre omul de lângă tine și iară ne ducem în cluburi, omul de lângă noi, să fim mai buni. Așa. Iar în zona de leadership, echipa de leadership de anul ăsta este o echipă absolut fantastică, magică. Nu știu câți ați fost anul trecut la Alba Iulia, la seminarul de leadership. Ce pot să vă spun că va fi extraordinar și în acest an. Sunt multe lucruri pe care le pregătim și îmi doresc să vă văd în număr cât mai mare la evenimentele districtuale, dar în primul rând îmi doresc să faceți magie aici. Eu vreau să vă felicit pentru tot ceea ce faceți, să vă urez mult succes și să avem împreună un an magic, pentru că magia Rotary suntem noi. Mulțumesc! Și pentru că, așa cum am spus, am membri ai echipei apropiate districtuale lângă mine, aș vrea să-i dau cuvântul Ancăi Mănescu să vă spună și ea două vorbe. Numele meu este Anca Mănescu, am 36 de ani, sunt designer interior de meserie și organizator de evenimente sportive. Sunt copil de rotarian, am crescut cu valorile Rotary în casă, pentru care atunci când am fost adolescentă, mi-am dorit să dau comunității un pic din ce am învățat acasă că se face și să fac un pic de bine în comunitate. Drept pentru care am pus bazele clubului Interact Baia Mare. Doresc să-mi spuneți cum putem fi noi, echipa districtuală, un suport mai bun pentru voi. Noi încercăm să facem seminare, să facem training-uri, să venim către voi. Dar îmi doresc foarte mult să-mi spuneți voi cum simțiți.
Rotary, pe lângă apartenență, ne oferă o misiune. Misiunea de a face mai bine în jurul nostru și de a crea comunități puternice în jurul nostru. Vă invit să aveți întâlnirile formale, dar și informale. Pentru că în cele informale s-ar putea să găsim idei. Eu vă mulțumesc și vă felicit pentru tot ceea ce faceți și faptul că v-ați rupt din timpul vostru ca să fiți astăzi alături de noi. Vă mulțumesc! Și dacă sunt bancher, nu puteam să-mi aleg trezorier decât tot un bancher. Vreau să fiu foarte scurt. Cristian Coruc este numele meu, 49 de ani, bancher de viață, la fel ca Mihaela și la fel ca și Sorin. Vă mulțumesc foarte mult pentru primirea caldă pe care ne-ați făcut-o. Vreau să vă felicit pentru activitatea voastră rotariană din județul Bistrița-Năsăud. Chiar sunteți foarte faini și aveți foarte multe proiecte. Ce vreau să vă spun e că, în primul rând, mă adresez președinților și trezorilor din cluburile din Bistrița-Năsăud. Oricând aveți nevoie de sprijinul meu, oricând aveți întrebări, cu drag vă stau la dispoziție și încerc să răspund mai rapid. Vă mulțumesc și mult succes la adresă. Ok, și acum să vorbim despre Bistrița, da? Dacă o să vă spun că sunt de profesie tot bancher și fac 25 de activitate în sistem, o să spuneți că ne-am organizat de așa natură încât am luat tot ceea ce a însemnat partea de poziții fruntașe la nivel de club. Bună seara! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Adrian Vereș. Am 43 de ani. Sunt de profesie economist. Lucrez în mediul bancar de 25 de ani. O să fac o scurtă introducere pentru început în ceea ce privește partea de club Rotary Bistrița. Rotary Club Bistrița a fost fondat în 1998. Avem 53 de colegi activi la nivel de club, respectiv 4 colegi care sunt membri onorifici. În ceea ce privește structura, din punct de vedere numeric, aș putea spune și suntem în primii 10 cluburi la nivel de district, în ceea ce privește partea de membri activi, iar mai mult decât atâta, cred că e foarte important să precizăm și câteva evenimente și acțiuni pe care noi le-am făcut ca și club pe perioada mandatului preluat de către mine, mai exact din luna iulie 2024. Am să amintesc câteva dintre proiectele pe care le avem în derulare, iar mai mult decât atât, o să amintim și de cele pe care le avem la nivel de district, în colaborare cu celelalte cluburi, NOSA, împreună cu clubul de la Năsău, Rotaractul și partea de Interact. În ceea ce privește partea de activitate, aș putea să spun următoarele. Chiar săptămâna trecută am avut o acțiune cu impact în ceea ce privește partea educațională, în care am donat peste 350 de cărți unei biblioteci. Este vorba de o bibliotecă care a fost organizată la demisolul unei biserici. Iar mai mult decât atât, am încercat să promovăm această acțiune și să încurajăm partea de studiu și de citit în ceea ce privește partea de televiziune locală, dacă aș putea să spun așa, și partea de mass media. Iar ca și acțiuni pe care le mai avem în față în derulare, care spun că vor avea un impact semnificativ, este tot în mediul educațional. Mai exact, sperăm ca acest proiect să fie implementat și să-l avem până la sfârșitul lunii următoare, până la sfârșitul lunii noiembrie. Este vorba de dotare a Bibliotecii Județene Bistrița-Năsăud cu tot ceea ce înseamnă parte de aparatură, și aici mă refer în zona de IT, calculatoare, servere și toate cele necesare. Un proiect care implică peste 20.000 de roni, proiect pe care o să-l ducem la bun sfârșit și o să-l implementăm, și a fost creat tot în scop de a oferi celor care merg în cadrul bibliotecii și posibilitatea de a avea acces la informații în ceea ce privește partea de mediu online. Mai mult decât atâta, dacă ar fi să ne raportăm la o acțiune comună, pe care, din păcate, n-am putut să o ținem, dar fiind vremea nefavorabilă, e vorba de partea de promenada inimilor, noi, ca și club, am gândit și am realizat împreună cu colegii din club o acțiune în care am invitat 60 de studenți din cadrul Facultății de Marketing și de Sport de la UBB Extensia Bistrița. Au fost invitați în parcul municipal, iar mai mult decât atât am îmbrăcat, dacă aș putea să spun așa, cu 60 de tricouri personalizate studenții acestei facultăți,
ținând o conferință sau mini-conferință, dacă aș putea să spun așa. Dacă ar fi să mai discut de partea de proiecte comune, mai sunt partea de împăduriri, este vorba de Rotary Plantează. În ceea ce privește evenimentele organizate de către clubul nostru de a sprijini anumite case în regim familiar, care din punct de vedere financiar suferă din cauza faptului că statul nu alocă suficienți bani în ceea ce privește partea de alimentație și toate cele care au nevoie. Avem proiecte în ceea ce privește acordarea unor burse de merit. Burse de merit pe care le acordăm elevilor sau care sunt la liceu sau școli generale. Anul trecut am acordat 3 burse. A fost în mandatul Sorin. Bineînțeles că și anul acesta ne propunem să menținem acest proiect, care este un proiect de impact, pentru că tot discutam de partea de colaborare între cluburi. Este organizat împreună cu celelalte cluburi din Gherla, Dej, Zalău și Huiedi. Este vorba de cadourile de Crăciun, fiind inițiatorii proiectului. Anul trecut am fost beneficiari a cadourilor de la celelalte cluburi, iar anul acesta vom fi cei care vom da cadouri pentru celelalte cluburi și a avut un impact foarte ok în ceea ce privește partea de mediu, pentru că majoritatea dintre ele au fost date înspre copii de la școală sau copii care ulterior au mulțumit celor care au făcut cadourile, astfel încât am respectat acel principiu de a dărui. Cam atât aș vrea să spun în mare despre clubul nostru și vă mulțumesc tare mult pentru că ați răspuns invitației noastre într-un număr atât de mare în seara aceasta. Mulțumesc! Mulțumesc! Am un mic cadou. Este un calendar, eu zic că e calendar magic. Și zic că e magic pentru că e perpetu și zic că e magic și pentru că are câte o vorbă bună în fiecare zi. Nu știu să vedem cât văd fără ochelari, da? 29 octombrie scrie așa: dacă gândirea nu se schimbă, experiențele se repetă. Deci eu zic că este câte o vorbă bună în fiecare zi. Mulțumesc foarte mult. Am pregătit și noi ceva pentru noastră. Avem o plachetă. Scuză-mă că te întrerup. Eu sunt Mihaela și pentru Interact, și pentru Rotaract, și pentru toți membrii Rotary. Pentru că am împlinit 25 de ani de activitate, avem o plachetă. Da, mulțumesc. În cadrul acțiunii de 25 de ani a fost și o expoziție de pictură a maestrului Marcel Lucșe, care este... Da, care am înțeles că are acum vernizaj. Este colegul de club al nostru. Tocmai am primit 70 de ani. O să vă lăsăm și avem și o carte a colegului nostru Mircea Gelu Pluta în ceea ce privește partea de agricultură de Bistrițe, unde regăsiți o parte de istoria. Inclusiv intelectualii năsă unde e. Și fanul cu 25. Așa, e altfel. Așa e, să facem o fotografie cu fanion. Așa. Și pentru că este un oraș ofertant, Bistrița, să-l ascultăm și pe Sorin. Sorin Chiuza, numele meu. Se simt bătăile inimii. Am emoții. Nu se aud, dar se simt. E foarte greu să ai un discurs după discursul Mihaelei. O să încerc să fiu destul de scurt. La Oradea era un fel de suflor care ne arăta. Mai ai 2 minute, mai ai 1 minut. Erau 5 minute timpul. M-aș bucura acum să-mi arate cineva mai ai 1 minut, că am scăpat. Te arată, Vasile. Uite, mi-arată. Ai pomenit de soțul tău ca și membru al familiei. Soția mea, când am plecat de acasă, că ai grijă ce vorbesc, să nu mă faci de râs, că o să o întreb pe Andreea ce ai vorbit și o să-mi spună tot. Andreea e colega de la Rotaract și colega noastră de la serviciu. 41, aproape 42 de ani, tata, 2 băieți, asta mi ocupă tot timpul, sau aproape tot timpul, o soție, inginer de profesie, lucrez la ISU Bistrița. Am participat la evenimentele districtuale și am rămas așa cu niște impresii și
câteva idei. Daniel David, am învățat de la profesor Daniel David la Sovata, zicea, și atunci mi-am dat seama, da, e normal să ai eșecuri, e normal și să ai frustrări, e normal să nu găsești rezonanță cu anumite proiecte și absolut normal să te bucuri, să te mândrești cu realizările tale. Pe urmă a venit Bob Rădulescu, mai pragmatic, și de acolo am rămas cu o idee de-a lui, după 5 minute, uitați toți ce vorbesc, sper să nu spun o prostie, că aia o țineți minte mai mult. Așa. Cât despre clubul nostru Bistrița Nosa, 34 de membri activi plus 2 membri onorifici. Cum ar zice bărbații, aproape 50 suntem și suntem un club plin energic, suntem un club în care media de vârstă încercăm să o coborâm ca să avem energie în proiectele pe care le desfășurăm. Aș dori acum să fac public un proiect de anvergură la nivelul județului Bistrița Năsăud, unde vor fi mulți beneficiari. Am încheiat un parteneriat cu o firmă mare din Bistrița, Leonii, prin care am primit o sponsorizare de 150.000 de lei noi. Iar proiectul se va desfășura pe linia sănătății. Împreună cu Spitalul Județean vom asigura control preventiv de cancer mamar prin screening și alte operațiuni medicale care se desfășoară în acest sens. În 23 noiembrie l-avem invitat la un proiect pe care l-am conceput la Sovata cu Bob Rădulescu. Va veni și va discuta în fața elevilor de liceu, clasele 11 și a 12-a, un proiect de viitor sau să-i pregătească pentru viitor pe elevii care au, sau elevii sau adulții la o vârstă vulnerabilă, în care ispitele sunt multe. Cam atâta despre noi. Sunt onorat să discut în fața voastră, să fiți prezent aici. Am învățat foarte multe, consider că nu era alt board mai potrivit decât bordul vostru cu tema, care se asociază cu tema Magia Rotary. De când suntem împreună, personal am învățat foarte multe și consider că la finalul anului, eu personal voi avea un bagaj de cunoștințe mai mare decât am început. Vreau să mulțumesc și colegilor din club. Mă bazez foarte mult pe ei și am încredere că o să mă susțină și, exact cum am spus, este anul președintelor, dar proiectele sunt ale clubului. Avem proiecte în comun cu Rotary Bistrița, Rotary Năsăud. Din păcate, vremea nu ne-a ajutat să facem proiectul Promenada Inimilor. Am fost împreună la Bistrița Rotary Plantează. Împreună cu colegii de la Rotary Năsăud vom desfășura un eveniment cultural luna noiembrie, probabil decembrie, unde vom avea invitați, Vasile, invitați de la Opera Maghiară din Cluj-Napoca, un proiect tematic, fonduri pe care le vom aloca pentru dotarea liceului de muzică cu instrumente muzicale, unde noi am mai colaborat cu ei. La Oradea a fost o temă italiană. Da. Vom continua tema italiană prin degustările ce vor urma la partea a treia și fiind un an internațional, băuturile vor fi din Republica Moldova ca să fie o comuniune. Dar nu știu dacă ai apucat și after party. Am apucat până la ora 12. La 12 am plecat. N-a fost after party. Ăla a fost party. Ăla a fost party. Deci nu știu, interactul, ați fost la conferință. Deci, dragilor, la Convenția de Primăvară, vă rog să-i ajutați să participe la Timișoara, la conferința de primăvară. Nu știu din ce motiv, dar cel mic al meu fiu, nu știu dacă ați mai pățit și alți părinți de aici, cel mic, cum trece de ora 10, mă sună. Nu mă mai sună nevastă, nu știu de unde am învățat. Tati, când vii acasă? Eu cred că mă pune nevastă. Nu știu de unde am învățat. Și mă sună și atunci am fost nevoit să... Am înțeles. Mulțumesc mult. Eu îți mulțumesc. Acum știu cum mai e. Acum
partea noastră un fanion și avem certitudinea că la finalul anului, în bilanțul anului, veți avea și proiectul. Mult succes! Prietenii de la Năsăud. Bună seara, sunt Dorin Borzan, am 62 de ani, președinte pentru anul rotarian 2024-2025. Mă gândeam să dau Mihaelei direct fanionul, fiindcă Sorin a vorbit în locul meu. De proiectele comune, de... La preluarea mandatului, m-am gândit la niște idei pe care mi le-a transmis Mihaela cu ocazia instruirii președinților. Și cuvântul de bază era schimbarea. M-am gândit și eu, ajung președinte, ce pot să schimb în clubul nostru? Faptul că o anumită vreme nu s-a produs nicio schimbare în club, nu înseamnă că nimeni din club nu și-a dorit schimbarea. Eu mi-am dorit să fac câteva schimbări. Prima schimbare a fost să ne apropiem mai mult de comunitate. Degeaba muncim în club dacă comunitatea pentru care muncim nu știe de rezultatele noastre și de munca noastră. Am făcut proiecte mici care au rămas cunoscute doar de către beneficiarii proiectelor și de către noi. N-am reușit să ieșim în mass media, în viața comunității. Altă schimbare a fost, la care m-am gândit, a fost să transferăm unor membri mai tineri conducerea clubului. Încet, încet, fiindcă am observat în decembrie, de exemplu, la Cana de Fericire, parcă îi zice proiectul lui Rotaract. Mergând în mai multe seri acolo, am observat că mulți tineri erau din Năsăud. Și mă miram ce caută la acțiunile Rotaractului din Bistrița. De aceea m-am gândit să încercăm și noi în liceele noastre să aducem spiritul rotarian, să punem bazele măcar a constituirii unui club Interact, care ar fi un început bun pentru noi. Iar în al treilea rând, ceea ce au spus și colegii de la Bistrița, m-am gândit să mă apropii mai mult de cele două cluburi bistrițene. Eu am învățat, am participat la multe dintre acțiunile lor și am avut de învățat. Și mă gândesc că participând la acțiuni comune cu ei, vom deveni și noi mai vizibili în județul Bistrița-Năsăud, că e Bistrița și Năsăud. Și poate așa și clubul Rotary Club Năsăud va apărea mai vizibil în orașul Năsăud. Recent am sărbătorit cu clubul înfrățit din Ungaria, din Oroșazo, 5 ani de existență. Povestind cu nou președinte, amândoi ne-am dorit să facem și un proiect comun. Nu de mare anvergură, dar să fie un început. Proiectul va fi în domeniul educației, detalii urmând să le discutăm la întâlnirea de luna viitoare, care va avea loc cu ocazia concursului de pălincă din Ungaria. Și noi îl câștigăm, nu? Da, acum de ani când am participat, am luat locul întâi la pălinca de pere, care e prezentă și în această seară la masă. Să scurtez un pic din speech-ul pe care nu mi l-am pregătit. Vrem, într-adevăr, să ne atașăm și noi de acțiunile cluburilor bistrițene, să facem mici proiecte pe temele pe care pe proiectele districtului și, într-adevăr, să participăm și la Rotary Plantează. Noi le-am făcut separat, am plantat în Năsăud. Acum mă gândesc să plantăm cu bistrițenii.
faceți pădurea Bistriței, nu știu, pădurea Rotary. Cam atât am vrut să transmit colegilor din... Apropo de cluburile din Ungaria, eu am o relație extraordinară cu colega mea, Ana Maria, district governorul din 1911 Ungaria, și cu colega Margarita din Bulgaria și cu colegul Alexandru din Ucraina. Eu mi-am propus să am relații foarte bune cu toți vecinii. Și atunci să știți că e fain așa să ai relații cu vecinii și mai ales proiecte de astea așa care te duc în zona de team building și de prietenie. Pentru că întotdeauna la o gură de pălincă începi să comunici mai bine, să-ți mai vină idei. Am auzit multe proiecte foarte frumoase și aș vrea să aud și de proiecte de astea de team building. Și am uitat ceva în prezentare, că am fost emoționat la primele cuvinte. Am uitat să vă zic că am o fată de 33 de ani, care e și ea membră Rotarat. Și a apărut cu întârziere. Foarte bine, familie de rotarieri. Convinși. Da, felicitări! Eu țin minte că am fost la un bal la Năsăud, care a doua zi era pe un teren de fotbal, acolo, niște chestii populare cu... Apropo de asta, save the date. Conferința districtuală anul viitor va avea loc la Mare, 5-8 iunie, la Eforie Nord, și echipa pregătește foarte multe surprize. Aș fi făcut-o în Maramureș și chiar povesteam cu niște foști viitori politicieni sau, mă rog, nu contează, că în Maramureș nu avem o locație, cât de bogat e Maramureșul în turiști și așa, nu avem un hotel care să poată să cuprindă o conferință, cu o sală de conferințe, cu un loc de evenimente. Am spus, uite, eu aș face aici pentru că sunt de aici și nu am unde să fac aici. Și atunci am zis, ok, ce pot să fac altfel? Am zis că gata, mergem la Mare. Așa că nu ajunge. Deci gândiți-vă că am avut 160 de camere la Sovata și nu mi-au ajuns. No. Așa. Ok. Mulțumesc foarte mult, Dorin. Și aș vrea să o invit pe Medea să ne povestească ce face tineret. Bună seara! Andreea Medea Murar, 33 de ani, de meserie inginer de drumuri și poduri, la origine și din Marea Mare, Maramureșan Cășeu, adoptată de Bistrița de 10 ani de zile, membru activ în Rotaract 4 ani. Mulțumesc colegilor că m-au votat și că mă susțin în continuare. Nu avem foarte mulți colegi momentan, suntem vreo 20 de membri activi, dar intenționăm să ne mărim echipa probabil în primăvară, ori după conferința districtuală de la Sighet, de primăvară de la Sighet, care poate dacă nu ajung eu, vreau să-mi trimit colegii. Ce pot să vă spun? Activitatea noastră din club, după ce am preluat mandatul, am desfășurat 2 proiecte împreună cu Interact. Vreau la școală, am adunat fonduri pentru o școală din Coșmuș și la Năsăud am fost într-un weekend, am donat 3 cărucioare pentru Direcția Asistenței Sociale, 3 cărucioare pentru copii cu dizabilități. Iar 3 le-am păstrat pentru proiectul nostru de suflet, în decembrie, o cană de fericire, la care suntem la 9-a ediție deja, pentru că avem o cauză, suntem deja în discuții pentru semnarea la contractului de asociere, o să dotăm o sală de kinetoterapie pentru o școală cu incluziuni de aici din Bistrița. Și, desigur, în asociere cu colegii noștri de la Rotary, care tot timpul ne-au sprijinit, ne-au vizitat la căsuță. Vă așteptăm pe dumneavoastră la căsuță. La o căsuță undeva, sigur. Nu știu dacă la căsuța voastră. Căsuță în Târgu de Crăciun. Da. Nu, că toți colegii din țară. Este un proiect foarte frumos să sta cu o cană de fericire. Da. Este extraordinar de fain proiect. Suntem 19 cluburi care desfășurăm proiectul.
pe viitor ne-am dorit foarte mult să implementăm cursa de rățuște, care la Bistrița nu a fost și avem unde, dar acum sunt eu în discuții cu districtul ca să vedem ce autorizație avem nevoie și pe cine de la mediu, de la ape, să vedem ce parteneri putem să strângem. Și, desigur, pentru colegii din club, noi avem o sesiune de rota Crotoc, care încercăm să ținem lunar, unde am adus specialiști pe Sorin Cordovan, pe domnul Sabin Cotul, să ne povestească. Și anul ăsta am vrea să ne axăm, să găsim un psiholog care să vină să ne explice frumos, să vadă unde sunt problemele și să vedem unde putem puncta și care sunt părțile negative, care putem să facem părți pozitive. Și, desigur, am un prieten de la Mureș, care și el în Rotarac Mureș, Târgu Mureș, pe educație financiară. Da, e foarte important. Care, și pe business, care ar putea să ne orez cu prezență. Aș vrea să te întreb, cum te gândești tu să crești numărul de membri? Care e zona ta în care te gândești că ai putea să faci recrutare? Având de extensii de la OTCN și Babeș în Bistrița, o sesiune de recrutare prin facultăți. Foarte bine. Aș vrea să-ți mai dau o idee care nu mi-aparține, aparține colegilor de Rotarac de la Satul Mare, care sunt mai puțin, că sunt mai văduviți, nu? Orașele, nu neavând universitățile mari, ci doar secțiuni, structuri. Ei s-au gândit să orienteze către young professional din companiile mari. Și știu că voi aici aveți câteva companii mari și companiile mari au și această politică de corporate social responsibility și poate chiar ar fi de succes să vânați potențial membrii și în zona de angajați ai lor. Este doar o idee. Mulțumim de sugestie. Orice sugestie e bine primită și bine venită. Da. Îți mulțumesc. Mulțumesc mult. Foarte frumos. Și un ghid turistic cu Bistrița. Să știi că e foarte util. Este foarte util. Măcar că cumnații mei sunt la Bistrița, dar e util. Cei mai mici, dar cei mai numeroși, cred că, nu știu cum e aici la Bistrița, dar de obicei interacția au sute de membri, adică sute de membri. Bună seara! Eu sunt Marchiș Bianca, am 17 ani și nu am mai fost de mult cea mai tânără persoană dintr-o cameră. De-aia am puține... De-aia acum am puține emoții. Dar am vrut cumva să vă împărtășesc care cred eu că e experiența universală a membrilor Interactului. Cred că pentru noi toți Interactul înseamnă să învățăm. Eu de când sunt Interact am învățat foarte multe lucruri și mai mult pe partea de leadership pentru mine. Adică, într-adevăr, cred că pentru fiecare depinde foarte mult. Foarte mulți dintre ei se bazează pe partea de PR, foarte mulți dintre ei pe partea de comunicare, dar pentru mine a fost partea de leadership și mi se pare că e un head start incredibil de util pentru viitoarea mea carieră, deci sunt foarte recunoscătoare pentru chestia asta. Ca să vă povestesc un pic despre clubul nostru și despre proiectele noastre, am avut vara asta un proiect foarte mare care pe mine personal m-a stors de toate puterile. A fost un concert în Soho, unde am avut 9 trupe locale de tineri care au cântat rock și am strâns în jur de 5.000 de lei, ținând cont de faptul că a fost o taxă de intrare de 10 lei, eu zic că a fost o sumă bună, pentru un coleg de-a nostru care suferea de cancer. Din păcate am aflat recent că nu mai e printre noi și e un lucru pe care m-a afectat destul de mult și încă trec prin chestia asta. Dar, din nou, e o experiență din care învăț. Și urmează să avem un proiect tradiție a clubului nostru, care e un treasure hunt, o vânătoare de comori,
pe care o facem în colaborare cu Andrei Mureșanu, liceul, și are ca temă folclorul românesc și cultura românească. Și eu am speranțe mari pentru proiectul ăsta, sper să iasă bine. Și ăsta e un proiect greu de organizat, doar că suntem în jur de 60 de membri care lucrăm la el, așa că am încredere. Și dacă tot v-am menționat de el, am avea nevoie cumva de niște majori și ne-au fost specificat faptul că ar prefera să fie din Rotaract sau din Rotary, care să participe cu noi la proiectul ăsta, cumva să ne supravegheze sau poate chiar să participe și ei la probe. Așa că dacă v-ar interesa să fiți prezenți acolo în 15 noiembrie, care e într-o vineri, de la 5, am apreciat și ar fi frumos și ne-ar acorda mai multe șanse să-l putem desfășura la liceu. Cam astea sunt planurile noastre de viitor și cam ăsta a fost cel mai mare, concertul ăsta de care v-am menționat, a fost cel mai mare proiect. Toate fondurile strânse merg pentru caritate, normal. Încercăm să facem câte 2 proiecte pe lună. Și Câți membri sunteți? Acum suntem 60. Membri activi suntem în jur de 20, dar în total suntem 60. Ați avut recrutare acum? Da. Știți ce mi se pare fabulos? Să mă sune oameni să le pun pile să intre la Interact, copiilor să fie primiți în Interact. Deci mi se pare fabulos. Nu. Nu funcționează pentru că nu ai ce să te bagi între regulile lor de a recruta membrii, dar să știți că sunt foarte stricți. Am fost la Chișinău și am nimerit la o întâlnire Interact, tot așa erau vreo aproape 100 de tineri și când au venit fiecare cu proiect, aveți grijă, proiectul, la aspiranți, la ora de, deci disciplină și reguli foarte stricte. Ce ne băgăm noi? Adică trebuie să fim modele pentru ei, dar nu avem ce să ne băgăm noi în organizarea lor, că s-ar putea să primim lecții. Deci nu... Da, deci felicitări pentru tot ce faceți. Un calendar magic și pentru tine. Mulțumesc mult. N-aș putea să termin această seară fără să-i mulțumesc lui Sorin pentru modul în care organizează și modul în care își desfășoară activitatea de asistent guvernator și vreau și eu să te rog să spui și tu 2 vorbe echipei tale. Da, mulțumesc mult. Vroiam să intervin la un moment dat, dar am zis că te las să-ți spui cuvântul, pentru că noi am fost toate 3 cluburile la adunarea generală. Eu mulțumesc pentru încredere. Eu vin după un mandat de președinte în care am încercat să facem, să schimbăm lucruri și să mergem mai departe. Și exact ceea ce ai spus tu, e un moment în care se schimbă anumite lucruri. Și acest lucru și la nivel de district și la nivel de cluburi, în care încercăm, printre altele, zicea și Dorin, să mergem și să scădem media de vârstă un pic, ca să putem să transmitem mai departe, să vină generațiile viitoare și să ia ceea ce este magic din Rotary. Avem proiecte la nivel de cluburi care au deja vechime. Cluburile din Bistrița sunt cluburi vechi, deja au stabilitate și ele pot să creeze și să construiască pe o bază foarte solidă. Și asta este foarte important. Și asta trebuie să o facă președinții, să realizeze în fiecare an, să realizeze o continuitate pe o mare bază și o mare stabilitate pe care au cluburile. Mulțumesc pentru participarea din această seară. Mulțumim echipei districtuale că este alături de noi și este prima dată de altfel de când sunt eu în club, sper să nu greșesc, să fie alături și secretara și trezorierul, deci echipa districtuală și vă felicit pentru această inițiativă și vă dorim mult succes. Mulțumesc! Da, am și eu. Ok. Acum, noi îți dăm un alt fanion așa, prospeț. Da.
seara asta, revenind la îndemnul meu de bază, dragii mei, iubiți-vă, fiți buni, ascultați-vă unii pe alții, ca să facem bine, că de fapt ăsta e scopul nostru principal. Mulțumesc! Dragi, vreau să vedem unde facem o fotografie de grup. O fotografie de grup aici, acum vă invităm la un pahat de